În prezent există un număr de 3610 persoane care beneficiază de produse alimentare. Aceștia provin din rândul familiilor și persoanelor singure beneficiare de ajutor social, persoanelor cu handicap grav și accentuat, adulților și copiilor neinstituționalizați, pensionarilor sistemului public de pensii, ale căror drepturi sunt în valoare de sub 400 lei, șomerilor indemnizați, șomerilor neindemnizați și beneficiarilor legilor speciale, precum veterani și văduve de război, persecutați din motive politice, luptători în revoluție. Informare cu privire la distribuirea alimentelor conform programului PA 2013, deci aici asigur că apare începând de luni un eveniment de noutate. Sunt așteptați la primăria municipiului Burdujeni și cei care sunt pe listele suplimentare. Deci cei care nu erau la începutul anului în situația de șomaj sau pensie de 400 de lei sau alte categorii handicap prevăzute de lege, cei care îndeplinesc între timp condițiile pentru aceste ajutoare europene, sunt așteptați pentru listele suplimentare la primăria municipiului Suceava din cartierul Burdujeni. Sunt distribuite în prezent produsele la 3610 persoane, o cantitate de 130 de tone. Sunt pe stoc făină albă, mălai, zahăr, ulei, roșii în bulion, paste și zacuscă. La începutul lunii noiembrie sperăm să primim merea de albine care a fost retrasă din considerente calitative, pardon, și conservă de carne de porc. Deocamdată se distribuie făină albă, roșiile în suc propriu, zahărul, uleiul, mălaiul și zacusca. Încă nu au ajuns pastele făinoase, conservele din carne de porc și mierea de albine. Aceste produse urmând a fi distribuite din momentul în care apar.